O familie din Suceava a rămas azi noapte fără acoperiș deasupra capului după ce casa în care locuia s-a făcut scrum. Incendiul a pornit de la o anexă gospodărească din satul Găinești. Militarii departamentului de pompieri Fălticeni, împreună cu lucrătorii serviciilor voluntare pentru situații de urgență Slatina și Cornul Luncii, s-au luptat timp de 4 ore cu văpaia, timp în care focul risca să se extindă și la proprietățile învecinate. Din cauza pericolului iminent, la fața locului s-au mobilizat și locuitorii din jur, care au cărat găleți cu apă și au ajutat la stingerea incendiului. Casa, adăpostul de animale și depozitul de furaje au ars în totalitate. Nimic nu a mai rămas în urma incendiului. Toate bunurile, documentele, cei 3 poști din gospodărie și 3 tone de furaje s-au făcut scrum. Paguba a fost estimată la 50.000 de lei. Incendiul a izbucnit din adăpostul de animale, cel mai probabil din cauza unui scurt circuit produs la un conductor electric defect, a declarat Alin Găleată, purtătorul de cuvânt al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Suceava. Din fericire, niciun om nu a pățit nimic.